la dă. Cu Denis când... Dar eu mă duc. Da. De ce te nu mă Denis! Nu ne-am bucat mai jos. Давай, Инна, чуваки. Денис, ce faci? Cine a vins la lor, Denis? Тихо. Am un video. Am sunat. Nu e cu mine. Nu e nimeni. Da. Nu e nimeni, da, benissimo, da? Da, nu. Suntem noi doi. A, Nică, îi, văd câteva ciovachi. Ai. Oi, nu vreau și frontman. Vreau și igrok. Nu vreau și frontman. Capot. Olha, esse igrok. Tu ce e hi? Zi-mi. O, și tu ești igrok. Bine, bravo. Dar ce? Da ce? O, suntem în primul joc. În первой игре suntem în primul joc, da? În красный свет și зеленый свет, da? Tu știi cum trebuie să joci aici, ca? Merg în verde. Nu trebuie să merg când e verde. Trebuie să merg în verde. Давай, mergem. Dar când e roșu, nu trebuie să merg. Verde, da. Roșu. Roșu. Mergem. Roșu. M-ai pigat. Bine. Yeah, bravo, Denis. Ce-am vins? Am vins amândoi. Rost mă vede. Ai. L-am bucat. Da. Unde suntem? Nu, este greu, Denis. E greu, dar pe neamărâ. Nu știu ce-un faltul, da? Aha, am problema dată dacă o muri. Dacă muris-o. Iar de la început. Da. Apoi și grup noi iar de la început, da? Da. Și noi nu vrem iar de la început. Cum merem? O. Dar cu ce? De ce ești protiv mine? Așa e. A, trebuie să facem первая игра. Da, tu știi în testa? Un pic. Dar ce n-am făcut tine? Nu știu. I-am trecut. Este altul ciuvac. N-am mima. Давай. Bine, am dat. De cât fac eu ce cu mine am băut bere? Nu greșa. Dar cum să fac? Pe ce să pus? Și eu nu știu, Nica, și eu nu pot. E că eu știu. Dar cum faci așa? Dar cum? Dar cum? Eu nu știu. E pe nu știu. E prea greu. Când să gata minutele? Ioi, și dacă nu am apucat?
Și eu nu cred. Ce că n-apuc. Ce că n-apuc. Ce că n-apuc, Nikita. Și-o n-apuc, Denis. Nu. A, dar cum să face? E pe greu, da? Oi. Apoi ne-am băgat, давай în al treilea sezon înapoi. Este pe greu. Da. Poate ne băgăm în altul. Nu. Vai. Am să-mi puteți bombe, nu știu ce. Cred că pregrăm, e pe greu, da? Dar să las mâna. Înțeles. Da, gata, minutele, mă. Voi. No, m-am pușcat. Și pe tine? Da. N-am murit. Nu te facem altul. De mea, da, dar nu. Nu. Nu am altul. Unde sunt? Mai al treilea sezon, давай. Nu bine. Că mai ciotchi. Nu se sud. Ca noi și. Idim. Mere. Eu vreau cu ești. Până îi loc. Eu nu tăciră. Давай, uite, dară. Da. Ai nit cu ești? Nu vreau cu ești. Bine, că și eu sunt acolo. Da, ne-am jucat bine, da? Denis, Da. interesant ce am his un chihun. Cred că eu. Ce? Cred că eu. Nu eu. Mm. Da, bine, nu vom vedea. Da. Eu fac video cu Denis. E ciotchi blogger. Nu, da. Zic să vă podpisați pe Denis. Că nu știu, nu. Da. Am să începe. Peste 44 de secunde. Ce m-a aruncat hăt? Am intrat înapoi. Da, Denis, ce orice joc. Da. Nu să încep. Eu cum e pus când au zis acolo la gătar, la 3-le sezoane, sunt cum au zis mâine loșa din mâniude și apoi să țăpate în jurul capului, da? Da. E acolo mica sus. Da. Pornite. O, să începe! Dar câte sezonuri? Ai al 3-lea. E cât de mult îs. Hăi! Și nimeni n-a murit. Cred că. Că Cine cine? fi? O, eu ți groc. Și tu? Da. Eu vreau să te rog, nu. Ce? Ce îmi pușcă? Nu, aș că treabă e greu. Nu-i greu. Este greu. Eu nu știu. Ce-mi pușcă mine? Că nu pușcă nimeni, Denis. Dar ce face? Dar nu în tine și în altă. Nu înțeleg ce te faci aici. Nu știu, хоть бы să hii roșu cum eu. Să hii roșu amândoi.
Dar tu de care ești? Am vedem. Eu sunt roșu. Da, tu ești roșu. Amândoi suntem roșu. Trebuie să-i luăm pe cei din albastru, da? Trebuie să dăm în albastru. Trebuie să dăm în albastru, bine? Eu nu știu. Trebuie omorât albastru. Trebuie să dai în albastru. Dar unde? Găsă, care au direcție de anumite. I-am găsit. Vezi? Du-te după el și prinde-l. Я прям удался. И может прикольно. Это не прикольно. Давай, Тудика, поменяем мотоцикл. Молодец. Ну, я вижу, думаю. Ну, я вижу, да. Кика. О, мою руку. Albastru. Am zice, da? Да. Unde? Не, шкани. Și prind. Nici mi-a rămânut după el. Cine e? Nilai! E mama! Tu mă duc din altă latură. Nilai! Vai, prinde-l. Că s-a dus pe aici. Nilai! Altă девушка, он тата aici. Altă девушка, Nilai. Vine ceva cu... Mi-a găsit altă девушка. Bine, prinde-o. Că ce... O, Nilai! Că ce nu-i mod de prinde? Ce nu-i mod de prinde? Nu prinde. Tu știi, nu e. Da, eu știu, pe aici cu mine. Da, știu. Unde-s pe aici canica? Nu unde pe aici canica? Eu știu că-s pe aici canica, dar nu știu unde. Eu cred că am găsit. Pe ce sunt ei? Cred că aici că este ceva. Ce am învingem cu fel. Dar ce mai mă să pune? Pune unde-mi nit. Ce am venit acolo? Nu e nimeni. Dar la mine îs. Trebuie să țin pe aici ca ușă. Sau cred că am murit. N-am murit. Nu m-am omorât. Vezi? Da, no bine, давай пока la ce n-am putut avinge, da? Da. A fost pe greu. Nu, давай, пока. Пока.